Salut tuturor, bine am găsit la un nou clip. De această dată suntem alături de Stereo. Salutare, bine v-am regăsit. Astăzi o să facem o nouă idee de clip. Eu o să arăt 5 piese, adică 3-4 secunde din piesă și el trebuie să ghicească și să vă zic de la început, noi am spus piesele, nu nimic, le-am luat la random. Că să nu vă prind acolo că ziceți că mi le ales, că nu știu ce fac. Așa, hai să începem. Chiar le știu. Mi-a dat cu partajare cu Cu o atât, mică parte atâta. de filmuleț, oricum vedeți și acolo ți mi Adică se vede doar sunetul, nimic. Da. Hai Și să hai să vedem începem la prima prima piesă. Ok, deci de ce știu e piesa lui Nane cu El Nino Fluture. Așa, Cunosc hai deja să- prea bine, place prea mult. Să vedem și atunci. Piesa lui asta nouă, nu? Nu. Vian. Da, care dintre ele? Cred că doi. Da, hai să vedem. De piesa lui Nisebi cu Petre Ștefan. A dat? Da, Chiar nu le știu. Ăla cu Dalea dreaduri în cap, cum îi cheamă mă? nu i-am Uh, nu Amuli, ăla la altul. A făcut aia cu Miami Beach? Nu știi beat-ul? Dacă nu e de la Nane, nu știu. E de la Nane? Nu. Nu, habar n-am, asta chiar nu știu. Mă, că trebuie să știi, adică ai ascultat. Nu mai știu. Ok, Nu știu după spune. video și nu. Ce era? E de la Azteca. Care era, mă? Palamande. Aia... Palamande, nu cred așa ceva. Pe asta nu cred că o știi. Lasă puțin. Nu e un rapper cunoscut. Nu cred că... 2 luni. Două luni. Nu, se numește număr necunoscut. Număr necunoscut. Da, nu. Habar ăsta chiar nu știam. Nu prea, în general nu prea ascult pe Bacovia. Adică îmi plac piesele lui, doar că nu prea ascult la fiecare piesă. Hai să vedem dacă pe asta o știi. Prima regulă în viață, încredere Deci, în mine. deja mi-am dat seama ce rapper e, eu Gizbur, că le iau după voce. Și piesa am mai ascultat-o, deci asta chiar am mai Lecții de ascultat-o. flow, șeful Sam. Sper că v-a plăcut, a fost puțin mai diferit acest videoclip, am zis să mai faceți altceva, că nu doar reacționăm, făcut mai reacționăm să... O să mai vină reacție, cred că a scos și mă capa piesă și Inisebi, nu Inisebi. E cu Inise piesa, Uh, din câte am văzut. Când vedeți voi videoclipul ăsta deja, noi avem reacția la, cum îi cheamă, la Marco Glass, GTR. Ok. Intrați acolo repede să apăsați butonul de like și să vedem suportul ăla să vă abonați, să facem și noi, să faceți noi 100 de abonați. Da, ne prinde. Poate o să facem și live-uri în viitor, da, nu se știe, habar n-avem. Nu, live-urile nu cred că o să se țină pe acest canal, dar Poate iese un live sau v-am ceva. zis orice este cu muzică, cu orice, adică ați văzut, am scos și Albert Lăbână piesă și am vrut să facem. Poate facem și la reacție dacă puneți acolo butonul de like, că e foarte rău. Hai, v-am pupat băieți.